Un grav accident de circulație s-a petrecut pe bulevardul Dorobanților, din Brăila, în apropiere de intersecția cu strada Tineretului. Un conducător auto în vârstă de 67 de ani, băut bine, nu a mai ținut cont de restul participanților la trafic, intrând cu putere într-un autoturism aflat chiar în fața sa. În mașina lovită se afla o femeie în vârstă de 31 de ani la volan și copilul acesteia de 6 ani. Șoferița a oprit la trecerea de pietoni pentru a acorda prioritate persoanelor angajate în traversarea străzii, moment în care brăileanul a lovit autoturismul din spate. Copilul aflat în scaunul special a fost aruncat pe bancheta din fața mașinii, în locul din dreapta. La fața locului a ajuns un echipaj al Serviciului de Ambulanță Județean Brăila, care l-a preluat pe micuț și l-a transportat la spitalul de urgență pentru investigații amănunțite. Starea copilului era bună, fiind conștient, însă foarte speriat. Polițiștii sosiți la locul accidentului i-au testat pe șoferii implicați în eveniment cu aparatul etilotest. Pentru șoferul de 67 de ani, aparatul Dragger a arătat o imbibație alcoolică de 0,92 de miligrame pe litru în aerul expirat. Acesta a fost dus la spitalul județean pentru a-i se recolta probe de sânge în vederea stabilirii cu exactitate a gradului de alcoolemie. Polițiștii i-au întocmit dosar penal pentru vătămare corporală din culpă și pentru conducerea unui vehicul sub influența băuturilor alcoolice.